Salutare toată lumea! Bine v-am găsit la un nou clip, numele meu este Rusto, iar astăzi ne jucăm Minecraft. Minecraft este un joc făcut de Mojang în 2009, este scris în Java, de-aia are grafica pătrățoasă. Ce pot să zic despre Minecraft? Îmi place foarte mult Minecraft, deoarece poți să-ți creezi propria ta lume, fie creativ, fie survival, fie hardcore, deoarece mai nu știu că există modul hardcore, dar nu pe Minecraft Java Edition. Eu am Java Edition instalat de pe Team Launcher. Alea Pocket Edition, Xbox One Edition, Nintendo Switch Edition, PS4 Edition, de alea există. Ce îmi place cel mai mult la Minecraft este că poți să te joci pe server. Și asta vom face noi azi, pentru că este distracție să te joci și pe survival, că poți să te bați cu monștri, pe creativ, că poți să-ți creezi orice, dar cel mai distractiv sunt serverele. Apăsăm multiplayer și ne caută server. Știu un server care e destul de mișto, se cheamă Mindberry.net. Mindberry.net conține Bed Wars. Bed Wars este un mini-joc, ca să zic așa, adică tu, de exemplu, tu ești într-o echipă, fiecare echipă are 2 jucători și trebuie să-ți protejezi patul de alți playeri. Mindberry.net can connect to server. Atunci o să-i dăm direct connect, ca să fie mai ok. Și dăm Mindberry.net. Hai să vedem. Join server. Se conectează? Ia să vedem. Fail to connect to server. Așa, back to server list. Nu e nicio problemă, poate jucăm server în alt episod. Atunci ne vom juca single player. Am aici 4 lumi, preferatele mele sunt astea 2. O să jucăm lumea lui Rareș, prima lume a mea din Minecraft. E pe survival, ca să știți. Joining world. Mi-am făcut o casă. După cum vedeți, este întuneric afară. Mi-am făcut o casă, dar este foarte departe de aici. Așa că o să ne luăm pământ ca să distrugem niște inamici. Și o să ne luăm și lemn, deoarece lemnul ajută când vrei să lovești un inamic și ia mult damage. Hai să luăm și acest lemn, pentru că lemnul ăsta cred că e mai bun ca celălalt. A început să plouă. Până atunci, haideți să ne creăm o casă. O altă casă pentru mine, pentru că eu mi-am mai făcut una. Ne luăm și o floare pentru decor. Și cred că... Opa, e un creeper! Nu l-am văzut acolo. Îi dăm respawn, nicio problemă. Și trebuie să-mi iau materialele. E un semn bun pentru că răsare soarele. Când răsare soarele, toți zombii mor. Cum ar fi acesta de aici. E unul acolo. Spargem lemn repede. Și luăm. Ce e super e că m-au pierdut. Pentru că eu nu-i mai văd. Bun. Acum putem să spargem liniștiți. Și cred că putem să ne construim o casă. Hai să mai spargem și din asta, pentru că nu strică. Opa, uite un zombie. M-a văzut. Ia stai. O să mă mor. Și îmi dă piele de zombie. Mori. Mori, am zis. Sunt 2! Nu! Fug. Run, boy, run. Iar vin după mine? Da. Cu ce să-i omor eu? Știi ceva? Îi atac.
Dar cred că e o alegere proastă. Da? Cum credeam. O floare! Haideți să o luăm. Sunt multe aici. Încă mai sunt? Uite aici. Unde găsesc și eu loc potrivit să-mi fac o casă? Nu știu. Oare aici? E un loc potrivit? Nu știu. I-am pierdut? Da, i-am pierdut. Așa. Uite o oaie. Ceea ce e bine, deoarece este o sursă bună de hrană, dar nu te-am văzut, zombiule. Am o idee. Îl bag cu floarea. L-am omorât. Și am primit și un trofeu, cred. Master Hunter. Vânător de monștri, adică. Opa, nu, mai am o viață, am plecat. Te-am pupat, zombiule. Acum. Nici nu l-am văzut. Și m-a omorât. Un zombie a fost. Bun. Haideți să nu-i mai băgăm în seamă pe zombie și să ne facem casa pe care ziceam să o facem. Ne luăm lemn. Fain frumos. Hai să ne mai luăm, pentru că nu strică. Și hai să ne construim o casă. Casa vreau să fie lângă niște copaci, pentru că pot să iau lemn și dacă îmi distrug zombii lemnul, iau de la copac. Am găsit un loc bun de casă. Hai să vedem. Întâi o să fac partea de jos. Cred că primul etaj și vreau să fie o casă etajată. Acesta este primul etaj. Haideți să mai luăm lemn. Aia era o găină sau mi s-a părut? Da, cred că mi s-a părut. Bun. Ba nu, este o găină. Găină, îmi pare rău, dar va trebui să te omor pentru că tu îmi dai ouă. Și îmi dai și pene. Am luat și niște semințe. Hai să mai luăm lemn. Oricum, acum nu trebuie să ne mai facem griji de monștri, pentru că, după cum vedeți, este zi afară. Mai punem... Lățimea 1, 2, 3, 4. Dacă 4 este lățimea, atunci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dacă fac aici, deci asta e 6. Atunci casa va trebui să fie așa. Bun. Sunt egale? Sunt egale. Un, 2, 3, 4. Deci, practic, trebuie să facem, uite așa. Parcă aș face-o mai mare. E cam prea mică. Un, 2, 3, 4, 5, 6. Da, cam așa. Și mai trebuie să sparg lemn pentru lățimea asta. Lățimea și cu lungimea sunt egale. Bun, ne luăm. Haideți să ne mai luăm lemn. Cuburi de lemn, ca să mai ok. Bun. E bine că s-a oprit ploaia. E rău că apune soarele. Atunci când se face noapte, știți cine o să ne viziteze. Parcă aici aș lăsa intrarea și aș face etajul. Ia stai un pic. Încă ceva. Ce mai îmi place la Minecraft este că poți să craftezi. Adică, asta îmi place la Minecraft. Vedeți?
Și avem acum pentru casă. Și o să-mi las 3 bucăți de lemn. Pentru că poate o să ne mai trebuiască. Și acum ne facem casa mai solidă. Să mai construim. Dar știți ceva? A și rosit o lemn. Pentru că pot să mai iau cuburi de lemn când spar copacul. Am luat 4 cuburi de lemn, cred că ne sunt de ajuns. 4. 9. Opa! Mi s-a părut mie? A, da, e un schelet aici. V-am zis eu că o să vină monștri curând. Să nu mor, să nu mor. Da. A murit. Da. Păi cam atât a fost și cu acest episod. Dacă vreți să mai continuăm cu casa noastră din Minecraft și să o facem cât mai frumoasă, nu uitați să lăsați un like. Și dacă vreți să fiți la curent cu noutățile canalului, nu uitați să vă abonați. Cam atât am avut de zis. La revedere!